dracu faci aici, mă? Eu bine, tu? Unde ai intrat? Unde dracu? Pe ușă, dacă ăla deschisă, ești nebun? Cum mă, că am închis-o? Și eu am intrat în pereți. Am ești nebun, am venit, am închis eu, să ai liniște problemă. Știi că-ți băia fi nu-ți ca ăștia de cartier. Dar auzi, mă uitam și eu la sculptura asta a ta. Cine este? Adolf Hitler? Cine este? Bă, ăla e Nea Petrică, frate. A Petrică? Ia auzi, mă. Cine zi, mă, Vali? Tu ce mai faci, mă? Ce mai e cu viața ta? Bă, am treabă, mai prins cu Am repar văzut că te-a bicicleta. prins că repară bicicleta asta așa, la... Cum se numește mă asta? Cum îi zice? Șașiu, cum îi zice ăsta? Te șurub, frate, și eu în altă parte. Hai, pe partea asta. Păi și-ți place ție să o repare așa, mă? Pe chior, pe întuneric, așa? Zi. Pe ziua lucrează tata aici, mă, n-am cum. Aha. Deci dacă tu lucrează ziua, tu lucrezi noaptea, alea acolo sunt șuruburi, este, ăsta e șașiu și ăla e tactul când era tânăr, zi. Ăla e Marlon Brando, frate. Știi că o mă poză cu Marlon Brando la taică în atelier. Eu l-am pus, frate. Auzi, mă? Da, tu ești de la? Bă, ce știi tu mai, bă, stai Hai, că mă, nu zi. asta cu Marlon Brando, mă, că dacă știi nu mai ziceai, sper și mie cred că. Bine, mai lasă. Arată și mie ce faci aici. Ia ce faci. Trebuie să strâng astea, mă, dar nu se potrivește șuruburi, nici da? ok. Da, mă, da. Fii atent aici. Am eu o dumă, te învăț o dumă, m-am învățat vărări. Fii atent aici. Ia două chei. De unde știu? Vino mă cu așa, ia două chei. Ia două chei de acolo, fii atent. Pui două chei, una acolo așa cum zic eu, pune una acolo și una pe Aici? partea aia. Și fii atent, faci chestia aia cu tras împins, da? Una o dai în sensul acelor de ceasornic și una dai în inversul sensul acelor de ceasornic, ai înțeles? Și dai cu una așa, fii atent și numărăm până la 3. Nu număr până la 3, tu, da, uite așa, tu tragi așa, una și eu țin contra în partea asta. Fii atent, facem 1, 2, 3. Mamă, să moară mama, ai rămas fără bicicletă, bă. Și cum mereu bicicleta? Mamă. Da, bă, dă-mă rota înapoi că n-am Nu, asta. fii atent, fii atent. Ăsta, fii atent aici, uite-te la mine, fii atent aici. Ăsta e momentul perfect să ții o bicicletă nouă. Da, bravo, mă, că eu am bani de altă bicicletă. Păi fii atent, mă, tocmai de-aia e bine că am venit eu, ia vină cu fii atent. Vezi tu ce am eu acolo? Întreabă-mă ce fac cu el. Ce faci cu el? Ți-l dau ție. Întreabă-mă de ce. De ce? Ca să livrezi niște lucruri cu el. Întreabă-mă cu ce scop. Cu ce scop? Ca să faci tu niște bani, ții și tu o bicicletă nouă și toată lumea e fericită. Ai prins-o? Fii atent aici. E frumos ghiozdanul ăsta. Da? Vezi, ține-te bine de el să nu scapi. Ce înăuntru? Penguin, tată. Ce la penguin? Bă, tu cu întrebări de-astea îți bați capul, mă? În loc să mă întrebi unde trebuie să ajung, cât trebuie să fac până acolo, cât trebuie să iau de la băieții aia, ești nebun la cap? Fii atent, lasă asta. Unde trebuie să ajung? Ai telefon? Da, mă, normal că am telefon. Bun, am să-ți dau, trebuie să ajung la 3 cluburi. Îți dau frumos adresele, le bagi acolo frumos în telefon. E ghiozdanul ăsta, hai pune-l pe umăr sus. Bă, da, mă trimis cu japița asta, am și un ghiozdan de la sală dacă vrei să Lasă, mă mă, dau oamenii. ghiozdanul tău de sală, mă, ești nebun, trebuie să ai ghiozdanul ăsta, leopard, să vadă băieții că vii, să știe cine ești. Nu te duci așa oriunde. Fii atent, e frumos ghiozdanul ăsta, da? Bagi acolo frumos adresele de la club, da? Te duci acolo frumos, te întâlnești cu băieții, iei bani și te termină treaba. Hai. Bă, bicicleta. Hai, lasă că o fac eu. Eu l-am confundat, era cu Ioana, am putut să le și Scuze, dacă am făcut te rog? Pentru tine cum sună? Văd că ești femeie independentă. Da. Dacă erai așa independentă, nu mai cereai foc. Deci mie. Frate, nici n-am tras. Ei, lasă-mă așa că tragă pentru tine. Ia. Hai, mă. Mai mă. Ce fraier ești. Da, vezi ce am aici? Bă, și vine unul așa la 1,80 până lângă mine. Ceafă mare, brațe mari, un pic mai întunecat. Bă! Ăia trei fumează ea. Mai încet un pic că te aud. Bă, ești prost? Poate că tu uiți la mine și după aia uite-te la ei. Bă, Borci, sunt doi frate. Bă, ești nebune, doi fumează iar. Mai încet un pic. Borci, Stați așa. Oh, iubesc femeia
Bă, zici tu să vină încoa. Borș, fă-te mă încoa. Stați mă așa, sunt cu mine băieții, stați liniștite. Bă, stați așa până vine știți voi ce, da? Te cheamă Borș? Da. M-am născut în Borșova, de-aia. A, da, pe bune? Nu. Bă, zici tu să lase fetele în pace. Grasule, vină mă încoa. Stați mă 10 secunde. Domnișoarelor, mă scuzați 10 secunde, trebuie să fac niște atmosferă, dacă știți cum zic. A zis cineva atmosferă? Scuze. Am auzit că vrei să faci puțin atmosferă? Da. Haideți să băgăm niște atmosferă. Vino cu mine. Nu contează, nu pune întrebări. Dubioși băieții ăștia. Nu chiar. Ba da! Nu. Cu cine vorbești, mă? Ăla mă nu răspunde la mesaje, frate. Bă, l-ai sunat? Uite că mi-a dat și Ioana mesaj. Bă, dă și mie o bere. Ia, da aici, frățicu, să te calmi tu un pic. O țigară? Da. Frățicu și țigară la băiat. Spargi total. Asta da, atmosferă. Da, maxim, jur. Nicolas. Salut! Salut, salut. Ce faceți? Salut! Frumos cercii. Da, arătați super, e bine. Și treci, mergi. Mersi. Bă, auzi că-i dă-l Bă, auzi că-i dă-l Bă, lasă-mă, mă, n-auzi că nu răspunde asta. Asta zic, cred că e la telefonul. Da, mă, uite că el. Alo, băieți. Vali. Silviu. Silviu? Vali. Vali. Borș. Borș? Da, da. Din Borș. Borș, stai și tu, cred, la bicicleta asta. Stai, Silviu, stai tu. Cu tine trebuie, nu? Dar nu pot să stau în casă. Stai, mă, nu te grăbi. Dar unde te grăbești? Păi mai am niște livrări. Auzi, dar te cheamă Vali, este? Vali Gheorghe, da. Eu sunt, vrei să arăt buletinul? Dacă... Bă, tu ești Gabor? Bă, ăsta e Gabor, mă. Da, sunt de la secție. Nu, mă glumesc, bă, ce aveți, bă. Bă, dar din partea cui? Tu ni țigană, nu. Nu știți? Bine, mă, Nu de la Vali, ia poliție. ce mi-ai adus, ia. Penguin, nu? Da, penguin. Auzi, dar ce penguin ăsta e bun? Bă, ăsta e Gabor, mă. E bună? Nu, te întreb dacă e bun. Bă! Stai, mă, liniștică glumea, mă. Ce să fie, mă? Sunt niște jeleuri, mă, frate. Am înțeles. Mai speciale. De alea cu zahăr. Încă Da, de- mă, frate, ia, de- hai cu că- aromă de cola. Da. Știi, frate? $2. Știu că Tony mi-a zis că ce tot. Te duci și schimbi la manet. Dai în lei să-mi dai direct ca să-i dau. Nu. Că mă să-i dau, dar dacă mi zice ceva... Bă, te duci și dai și vorbesc eu cu Tony, nu e nicio problemă. Bine. Auzi, dar nu vrei să bei o bere? Nu, că mă grăbește. Hai, mă, stai, mă, și tu la o bere. Nu vrei, mă, să stai la o bere? Băi, Vali, mă.
Hai mă, Vali, mă, stai mă la o bere, mă. Mă, că stau la Ia, asta? da, ia-o pe aia, da. Ia asta? Da. Poți bea, nu? Da. Ce? Bă, hai că mă duc. Nu, stai că mergem noi, nu-i... Da? Stai liniștit că mergem noi. Bă, hai să dansăm. Că eu am plecat. Hai să mergem. Da, mă, Vali, pa. Hai. Pa. Hai, bă, băi. Hai. Domnul Charlotte, după voi. Silvachis. Hai, Silvanus. Să nu mă mai faci caz de față cu fetele câte spune. Păi ce, mă, că glumeai și ei, Hai să băgăm atmosfera. Ce așteptăm? Fiecare și așteaptă numărul. Dumneavoastră ce așteptați? Pe tine. Băi, dar ce mușchi ai, băi, ce mușchi ai, băi. Unde i-ai făcut? La atelier. Lucrez la atelier, am acasă, în atelierul tata. Adică ai atelier de făcut mușchi? Nu, atelier repar biciclete. Și bine, îmi plac mie, îmi place de Marlon Brando și de asta am zis să trag și să arăt puțin că el așa. Serios? Îți place Marlon Brando? Da, sunt mort după el. Păi am în atelier, am posterul ăla cu, știți filmul ăla din 53, cu geaca de piele, cu motocicleta când stă el așa și cu șapca de asta așa cu mâna pe motocicletă. Da. Pe bune? Da. Băi, pe ăla l-aveam și eu când eram de vârsta ta. Serios? Pe bune? Vă plăcea? Sigur că da. Ia zi-mi, ce știi tu așa mai deosebit despre el? Păi știu toată viața. Păi am citit, am autobiografia asta lui. Deci acolo e toată viața lui și a povestit-o frumos din facultate, cum și-a tras el cu profa, cu Stella Adler, care era mai mare cu 25 de ani decât el. Și mă rog, cu toate gagicile astea, de l-așteptau pe el după spectacol pe Broadway, de l-așteptau câte 10 gagici și alegea câte 2 sau 3, depinde cum avea el chef în seara. Adică vrei să spui că se dădea taur comunal, nu? Taur american, era peste tot. Adică taurul comunal american. Exact. Băi, deci tu ai citit autobiografia, dar dacă îi citeai și biografia, atunci aflai anumite chestii mai deosebite din viața lui. Adică? Știai că e bisexual? Da, vrăjel de astea, unde ai citit? În Cancan? Ce vorbești, mă? La vremea respectivă a bubuit presa. Păi știi cu cine se iubea, printre alții? Cu tipul ăla... Paul Newman. Da, mă, vrăjel de asta, aș citi numai prostii și o trăgea numai cu Sofia Loren și cu de-astea. Da, dar să crezi tu pe deci el a aflat? Bună seara tuturor! Mă bucur să mă aflu astăzi în fața dumneavoastră. Toată viața am visat la acest moment și întreaga mea existență a fost dusă spre acest moment unic în care eu mă aflu aici și munca mea este recunoscută de voi. Trebuie să mulțumesc părinților mei, în primul rând, pentru că m-au susținut pe acest drum, profesorilor mei care au avut încredere să-mi dea aripi pentru a continua și, în ultimul rând, mie, pentru că niciodată nu m-am dat bătut. Ce s-a întâmplat cu el? A luat premiul Nobel. Pentru ce? Biologie economică. Păi, dă-l de rec. Ce faci, mă? E supărat? Nu. Băi, hai să râde, măi! Ce vrei să te gândi ca să... Fii atent, hai să spun un banc. Știi bancul ăla cu ardelencele alea două care mergeau de la Cluj la Oradea? Nu, care? Cum, mă? Asta era bombă! Mă dezamăgești. Care? Lasă că spun eu acum dacă n-ai știut. Fii atent. Deci, într-un autobuz,
Două fete, două studente care mergeau de la Cluj spre Oradea. La un moment dat, una dintre ele, care era puțin mai abătut, așa, puțin mai supărat, așa, zice celelalte: dragă, știi, mă doare așa tare tendonul Ahile că nu pot să stau în picioare. Dar în autobuz mai era și Ion și cu Vasile, și care mâncau niște slană și beau o pălincă. L-a distrat foarte tare chestia asta pe Vasile și zice lui Ion: nu mă, Ioa, vrei să știi ceva? Nu mă, Vasile. Băi, mă doare așa tare noada locuri că nu pot să stau jos. Râzi, băi, râzi. Vrei să te gâdili iară sau ce ai? Nu, am crezut că e mai lung. Da, bine, e bine, asta e mai de modă veche așa. Bă, dacă vrei... Eu știu de-astea mai noi așa. Care știi? Mai noi. Ia zi, hai zi unul. Din generația mea așa, nu știu. Ia zi. De-astea scurte avem, de exemplu... Bagă unul, hai. Cum s-a inventat rumegușul? Nu știu, bă. Băi, dansează! Ia zi, cu cât faci la piept? Da, nu fac, așa eu. Ai mă, lasă-mă dracu, că nu te crede nimeni. Zi, faci cu 80? Nu fac serios, nu fac sală. Lucrez la atelier, la tata, dar atât. Nu. Deci nu faci sală, a? Și nici nu vrei să faci cum ar veni țelene? Nu neapărat. Păi nu vrei, mă, să fii și tu așa mai mare, să fii și tu bombardier? Ai, nu te face că nu pricepi. Am niște prafuri de alea bune rău. Te-am de te faci mare, șmecher, ridici 150 la piept, 200 la picioare, tare rău. Nu cred că... Hai mă, faci frumos bicepsul mare, quadricepsul mare, bine, puța puțin mai mică, dar după aia faci spatele mare, Deci zici mie să iau prafuri ca să fac cap de bivol și puța mică, nu? Bă, ce nu înțelegi, mă? Faci frumos pieptul mare, cap de bivol, tot ce vrei. Și? Cum ai ești? Toate bune? Tu ești ăla cu bicicleta, nu? Da, cum să nu, șeful, nu vezi de ce picioare are? Bine, pe brațe mai puțin, dar... Ia uite ce băiat. Brațe nu prea ai. Și dacă tot nu vrei să faci sală, mai am o idee. Fii atent, Vali. Aceasta este o tricicletă. Dar n-am nevoie. Bă, tu n-ai nevoie de o bicicletă, dar asta este o tricicletă. E și mai nouă și mai șmecheră decât tata. Fii atent, te duci frumos, arăți frumos așa șmecher, te plimbi prin oraș, prinzi viteză, te plac gagicile. N-are pedale. Cum n-are pedale? Astea ce sunt? Cum, pedale la mâini? Ca să faci brațul mare. Bă, n-ai zis, mă, tu că vrei o tricicletă? Tu vrei să-mi iei picioarele. Nu ți le dau. Îți dau niște pări. Ia, vrei un mos de păr? Ia-o, șeful ăsta crede că sunt nașa lui de botez. Cum vine asta? Un smoc de păr pe bicicletă? Și ce mai? Tricicletă. Hai, te gândești, da? Și oricum, ai politică de retur gratuit 30 de zile, nu-i problemă. Nu-i prost degeaba.